Astăzi ne uităm la ceva, o forță ascunsă care ne modelează deciziile, de multe ori fără ca măcar să ne prindem. E un instinct care ne-a ținut în viață de mii de ani, dar care, în lumea modernă, ei bine, ne poate juca feste. Ok, ca să înțelegem despre ce e vorba, hai să începem cu un mic puzzle, unul simplu, dar care arată o ciudățenie fundamentală a felului în care funcționăm cu toții. Serios acum, ați simțit vreodată asta pe pielea voastră? Usturimea aia pe care o lasă o pierdere, oricât de mică, parcă are o greutate mult mai mare decât bucuria unui câștig la fel de mare. E ceva ce simțim cu toții. Și tocmai dezechilibrul ăsta emoțional e cheia. Durerea de a pierde 100 de lei e, de obicei, mult mai puternică decât bucuria de a găsi aceeași sumă. E ca și cum creierul nostru ar țipa mai tare la o pierdere decât ar aplauda la un câștig. Și atenție, nu e doar o senzație de moment. Vorbim despre o trăsătură de bază a felului în care suntem construiți psihologic, iar în minutele care urmează o să vedem de ce există și mai ales cum ne afectează viața de zi cu zi. Bun. Și atunci, de unde vine reacția asta cam disproporționată, nu? Răspunsul ne duce mult înapoi în timp, chiar în trecutul nostru evolutiv. Aici intră în joc ceea ce specialiștii numesc distorsiunea cognitivă recompensă versus pedeapsă. Mai pe românește, suntem cumva programați din fabrică să fugim de o pierdere mai degrabă decât să alergăm după un câștig similar. Evitarea durerii e un motor mult mai puternic decât căutarea plăcerii. Și, ca să fie foarte clar, când zicem pedeapsă, nu ne referim la ceva moral sau la vreo amendă. E, pur și simplu, orice rezultat pe care mintea noastră îl etichetează ca fiind negativ, fie că pierzi bani, timp sau simți un pic de disconfort. Iar motivul din spate e aproape brutal de simplu: mintea noastră nu a evoluat ca să ne facă fericiți sau confortabili. A fost construită pentru un singur scop, să le țină în viață. Supraviețuirea a fost mereu prioritatea numărul 1. Hai să ne gândim logic, din punctul de vedere al strămoșilor noștri. Ce era mai grav? Să ignori un prădător care pândea în iarbă? Asta însemna moarte sigură. Să ratezi niște fructe? Nu era o tragedie, poate găseai altele mai încolo. Realitatea asta a setat creierul nostru să fie un detector de amenințări incredibil de eficient. Ok, dar instinctul ăsta n-a rămas acolo în savană. E aici, cu noi, în fiecare zi. Haideți să vedem cum se manifestă el concret în deciziile pe care le luăm. Practic, părtinirea asta funcționează prin 4 mecanisme. Primul e sensibilitatea la pierdere, de care am tot vorbit. Al doilea, atenția la pericol. Avem un fel de radar psihologic care scanează constant ce ar putea merge prost. Apoi, motivația prin evitare, o amenințare pare mereu urgentă și cere acțiune imediată. Și, în final, nevoia de control. Când simțim un risc, vrem instinctiv să facem ceva ca să-l eliminăm. Și asta ne duce la o întrebare, așa, de reflecție. De câte ori alegerile noastre nu sunt, de fapt, despre a obține ceva mai bun, ci pur și simplu despre a nu pierde ce avem deja. Instinctul de a ne proteja ce e al nostru e incredibil de puternic. Și acum vine partea cea mai interesantă, să aducem teoria în practică. Distorsiunea asta nu e ceva abstract. O vedem peste tot, în decizii care par banale, dar care au un impact uriaș. Să luăm sănătatea. Ce mesaj are mai mult ecou? Fă sport ca să ai mai multă energie sau, atenție, sedentarismul poate duce la probleme grave de sănătate? De cele mai multe ori, amenințarea unei boli ne mobilizează mult mai repede. Sau în carieră. Câți oameni nu rămân blocați în joburi care nu le mai aduc nicio bucurie. Nu pentru că nu și-ar dori altceva, ci pentru că frica de a pierde siguranța unui salariu e mai puternică decât promisiunea unei oportunități noi, dar incerte. Iar în finanțe, aici, principiul ăsta e literă de lege. I se spune aversiune față de pierdere și explică de ce mulți investitori preferă să evite o posibilă pierdere, chiar dacă asta înseamnă să rateze un câștig potențial mult, mult mai mare. Frica de a pierde bate dorința de a câștiga. Bun, și atunci ce facem cu informația asta? Punctul cheie e să înțelegem că programarea asta mentală nu e nici bună, nici rea. E pur și simplu un instrument pe care îl avem. Deși îi spunem distorsiune, are rolul ei. Putem să ne gândim la ea ca la o sabie cu 2 tăișuri. Pe de o parte ne apără, pe de alta ne poate limita. Totul ține de cum o folosim. Uitați-vă la tabelul ăsta. E perfect. Pe partea de avantaje, ce avem? Ne face mai prudenți, ne ajută să gestionăm riscurile, ne ferește de greșeli proaste. Super! Dar pe partea cealaltă,
Dezavantajele? Ei bine, aici lucrurile se complică. Ne poate face să exagerăm riscuri mici, ne poate bloca în stagnare și poate chiar să alimenteze anxietatea. Citatul ăsta surprinde perfect esența. Recompensa atrage, pedeapsa mobilizează, beneficiul convinge, riscul urgentează. Cu alte cuvinte, promisiunile pozitive sunt faine, dar sentimentul de urgență creat de un risc pe care vrei să-l eviți, ăla te pune cu adevărat în mișcare. Deci, scopul nu e să ne luptăm cu noi înșile, să încercăm să ștergem programarea asta. Ar fi o bătălie pierdută. Scopul e să aprindem lumina, să fim conștienți de instinctul ăsta, să-l recunoaștem când apare și să luăm decizii mai echilibrate, cântărind rațional și riscurile, dar și oportunitățile. Conștientizarea asta e un instrument puternic, așa că gândul de final este acesta. Pe parcursul zilei de azi, în deciziile pe care le luați, încercați să observați instinctul ăsta străvechi la lucru și întrebați-vă, acționez ca să câștig ceva sau ca să nu pierd ceva? Răspunsul s-ar putea să vă surprindă.